Deci mergem și futașul. butonul verde 3 secunde. Țin. Da. Este. Acum am mai pus în spate. Dar și frână și de răzmaș. Noi pornim în călătorie. Măcar și eu. Bună ziua, cum vă simțiți? Bună ziua, foarte bine, emoționați. Da. Deci uite că tu trebuie să ieși, o iei, tu ne-ai venit de la Iernăț, mai scurt.